Sub mile de apans strivitoare, puntea de bansi a Titanicului încă respira în tânsere. Fiecare cameran, fiecare coridor, fiecare buzolan putrezită poartă în greutate a timpului însuși. Pansigi a bizun de comanda s-a transformat în nemișcare, iar recorile mândriei umane dor vesnic sub adâncuri. Sub un secol de tânsere, puntea însi în respirație. Roata care odinioară ghidă o lume zașe acum înghezată în rugină și umbră. Lumina se filtrează prin sticla spulberată, iluminând praful plucitor ca pe niște ordine uitate, încă așteptând să fie auzite. Aici, comanda s-a transformat în tânseri, iar tânseri a devenit eternă. Cabinele capitanului dor sub greutate a 1000 de mari. Biroul său este praf, patul său inclinat spre abis. Doar lumina slabă a plantonului veghează, acum de odinioară a treia datorie. Fiecare unduire prin această cameră se simte ca o șoaptă de regret. Ecorii ale conducerii pierdute în adâncuri. Muzică în interiorul timonei. Timpul acorodat, inima direcției. Busolele se înseriază rugină, asele lor tremurând, incurent. Instrumentele care odinioară, forbou mării acum răspund, doar de caderii. Umbrele plutesc prin panurii spart, indeoselul și seriau rescris limbajul comensii. Coridoare lunghi se întincă, niște vene ale memoriei, flancate de uși fracturate și mezii inclinate. Praful se mișcă unde odinioară au luat mazavosile. Placuză cu numele ofizerului, zace pe jumătate ingropată în nisip, pazind încă seia se Maria a revendicat deja. Taseria de aici pare loială, credincioasă până la capăt. Ecorile răsetelor și mișcării au dispărut. Rozile de exerciții se rotesc doar cu respirația lentă a mării. Lanzurile geme inset în întuneric, acoperite de viază care se rănește cu ruină. Din această cameră construită pentru forță, fragilitatea domnește acum, malul de coralii și rezistență tăcută a timpului. Ultimul mesaj încă persistă incurent. Firele se răsusesc ca niște vene prin stația maritimă tăcută. Tastatura sa telegrafică a rămas în mijlocul unui apel. Zumzetul profund din locuiește scânteia comunicării. Aici, în mișcare, ultima voce a Titanicului continuă neauzită, nerăspunsă, eternă, urzile zac îngropate în praf. Oceanele lor s-au transformat în măl, fragmente de rădășini plutesc ca niște fantome pe podea. Telescopul corodat indică în continuare spre nicăierii, orbit, de rugină și memorie. Doar marea se teste acum aceste răzii, trazând propriul orizont rese. Ciuvetă de porzelan s-a crăpat mult, dar curentul undincă se spală prin tia. Algele roșii se tarăsc în jurul robinetului ca sângele prin vene veșii. Un pește se mișcă prin scurgere, un călător între lumii. Această cameră inteste cu rășinia, dar oferă doar decaderea calmă a serii și taserii, unde odinioară oșii scanau orizontul, nu rămâne decât întunericul. Sticla este spartă, marea se apropie, o formă indepărtă se mișcă tucută, imensă și dispare din nou. Postul numai
privește nimică, acum decatită. Datoria sa este nesfârșită, scopul său uitat. Promeznada Titanicului se confruntă cu o noapte nesfârșită. Balustradele se curbează sub greutate a coralilor. Bănsile zacă inclinate intră în suras tăcut. Praful plutește unde odinioară cadea lumină soarelui. Epava respira ușor, eliberând vise de punțe luminate de lună în mormântul albastru tăcut. Brazele care odinioară purtau viața la siguranță eternă, acum grele de rugină. Carlighele sunt fosilizate. Robele s-au transformate în piatră de coralii. Peștii se sprintă serea lor ca și cum ar repetă salvarea care nu a venit niciodată. Marea își amintește fiecare mișcare și nu iartă pe nimeni. Seștile și farfuriile zacă ca niște relicve ale unei ultime șine. Scaunele se sprijină de perezi, așteptând oaspeții care nu se vor mai întoarse. Fiecare particulă de prafi se mișcă ca o respirație prin apă, lentă, răbdătoare, plângătoare. Și arși, tăserea se simte așezată aici la maza adâncurilor. Buzola indică în continuare spre niscăierii. Sticla s-a fracturată de timp. Luminii slabe strălucește a lungul marginii ruginite. În timp, se pești plutești pe orbită lentă în jurul ei. Platforma nu supraveghează nimic, doar întuneric și greutate. Cu toate acestea, oceanul și amintește direcția și arși atunci când omul a uitat. Rărzile plutești ca niște senușia dezintegrându-se în negru. O lupă zace spulberată, distorsionând reflexiile de caderii. Un fir de nisip cade prin apă, extinzându-se în cercurii de tasere. Acesta a fost odinioară mintea navei. Acum plutește doar amintirea, șezătura confortului. Si-a transformată în ruină. O siască de porzelan sângerează lumina printre crăpătură, bule urcând ca niște răsește slabe din trecut. Curentul alunecă prin ferestre sparte, purtând calmul de odinioară întrăit conversația, totul zasenitind. Un coridor fără sfârșit, flancat de umbră, zumzăind din se sub presiune, rugina tremură, nisipul curge ca fumul, o creatură pală strălucește scurt în întuneric, înainte de a disparea după ușia pe jumătate inciză. Sunetul de osel îndepărtată se reflectă ca o bătaie a inimii care dispare lent. Lumina se scurge slabe prin sticlă spartă, cazând pe rugină ca zapadă. Particulele strălucistinii, ărul liniștit, transformând ruin, intră o catedrală de praf. Marea de deasupra se simte îndepărtată și denit. Un vis tremurând dincolo de straturii de timp și preziune. Lămpii de semnalizare sparte atârnă deșize, tuburile lor de sticlă vii cu plancton albastru slabe. Ultima limbă de lumină pălpai în întuneric, nisitită și eternă. Fiecare reflexie se simte ca o bătaie a inimii oprită la jumătate. Marea a transformat vocea Titanicului în stele. Marea scară se îndoai spre abis, balustradele sale dialamă reflectând lumină fantomatică. Faier de coralii înfășoară fiecare ca niște vene ale amintirii. Vederea în jos este infinită, o spirală de tăsere se duse în inima eternă a navei. Marea se întinde fără sfârșit, puntea se mai înaltă. A Titanicului se confruntă cu vidul, oaze de osel deșize, eternită și
Un curent slab plutisti, purtând soap de nisip pe cadru, o strălucire îndepărtată dispare. Nava doarme din nou, înghisită de adâncuri, unde și arșii ecurile mor.